Good afternoon. Good afternoon. Good afternoon. Well, today we're going to discuss another chronic illness Astăzi vom vorbi despre o altă boală cronică that is unfortunately popular all around the world. care, din nefericire, este foarte populară în întreaga lume, Not only in developed countries, nu doar în țările dezvoltate, but in third world countries as well. ci și în țările din lumea a treia. This is diabetes mellitus, Diabetul zaharat, the sweet killer. Statistics about diabetes. statistici despre diabet. Almost everyone knows someone who has diabetes. Aproape fiecare cunoaștem pe cineva care suferă de diabet. Do you know someone who has diabetes? Știți pe cineva care are diabet? So this is going to be helpful for you. Așa că acest subiect vă va fi de mare ajutor. By God's grace, Prin harul lui Dumnezeu, you're going to be able to help that person îi veți putea ajuta pe acești oameni and many others. și pe mulți alții. The population of Romania is estimated at 19,616,962,000. Populația României este estimată la 19.616.962 de locuitori. An estimated 207,484 people in Romania have diabetes. Aproximativ 207.484 de oameni în România suferă de diabet. An estimated 23.6 million people in the United States, that's 7.8% of the population, have diabetes, which is a serious lifelong condition. Aproximativ 23,6 milioane de oameni din Statele Unite, adică 7,8% din populație, are diabet. O boală destul de gravă și care ține toată viața. But it doesn't have to be lifelong. Dar nu trebuie să fie pe toată durata vieții. Of those 17.9 million have been diagnosed, and about 5.7 million people have not yet been diagnosed. Dintre aceștia, 17,9 milioane au fost diagnosticați și aproximativ 5,7 milioane încă nu au fost diagnosticați. Each year, about 1.6 million people aged 20 or older are diagnosed with diabetes. În fiecare an, aproximativ 1,6 milioane de oameni cu vârsta între 20 de ani și peste 20 de ani sunt diagnosticați cu diabet.
The facts about diabetes in America. Câteva date despre diabet în America. Approximately 16 million Americans are diabetic, Aproximativ 16 milioane de americani sunt diabetici and 50% are unaware. și 50% dintre ei nu sunt conștienți de acest lucru. Approximately 625,000 new cases are diagnosed each year. Aproximativ 625.000 de cazuri noi sunt diagnosticate în fiecare an. Over 6% of those 45 to 64 years old, and as many as 20% of those over 65 have diabetes. Peste 6% dintre aceștia au vârste între 45 și 64 de ani și mai bine de 20% dintre ei au peste 65 de ani, dintre cei care suferă cu diabet. Total cost may be as high as 90 to 130 billion dollars every year. Costurile totale pot ajunge până la 90-130 de miliarde de dolari în fiecare an. Life expectancy is shortened by 5 to 10 years if you have diabetes. Durata de viață este scurtată cu 5-10 ani dacă ai diabet. It contributes to 160,000 deaths every year. Produce 160.000 de decese în fiecare an. That's 2 to 12 times the risk for heart attack. Asta de 2 până la 12 ori mai mare decât riscul pentru mărește riscul pentru infarct. 2 to 4 times the risk of a stroke. De 2-4 ori mărește riscul unui atac vascular cerebral. It is the number one cause of blindness in adults, with 12,000 to 24,000 new cases each year. Cauza numărul 1 a orbirii la adulți cu 12.000 și între 12.000 și 24.000 de cazuri noi în fiecare an. And we're going to see why. Și vom vedea de ce. Now, what is diabetes? Ce este diabetul? It's a group of metabolic diseases characterized by high blood sugar levels. Diabetul zaharat este o grupă de boli metabolice caracterizate de un nivel crescut al glicemiei. Now, when sugar is broken down to its simplest form in the body, it's called glucose. Când zahărul este descompus în cea mai simplă formă a sa în organism, acesta se numește glucoză. And these high glucose results from defects in insulin secretion, Și nivelul crescut al glucozei rezultă din deficiențe în secreția de insulină or the action of insulin. sau în acțiunea pe care o are In other words, the insulina. insulin is not working well, Cu alte cuvinte, insulina nu are un efect așa cum ar trebui or both. sau ambele cauze. Diabetes mellitus, commonly referred to as diabetes, was first identified as a disease associated with sweet urine and excessive muscle loss. Diabetul zaharat, adesea numit diabet, a fost pentru prima dată identificat ca fiind o boală asociată cu urina dulce și pierderea musculară excesivă. Because the urine smells sweet. The urine. Tasted sweet? or No, smelled? tasted sweet, smells sweet, all of that. Pentru că urina avea un gust dulce și miros dulciu. Now, diabetes occurs when the body becomes unable to handle the glucose, which builds up to dangerous levels in the blood. Diabetul apare atunci când organismul nu mai este în stare să administreze cum ar trebui glucoza, adică zahărul, care se acumulează până la ajunge la un nivel periculos în sânge. A diagnosis of diabetes is usually made when a blood sugar test is consistently above 126. Diagnosticul de diabet se dă de obicei după ce rezultatele glicemiei sunt în mod consecvent peste 126 de miligrame per decilitru. And these are the blood sugar ranges. A normal level Un nivel normal al glicemiei is a range from 65 to 99. este între 65 și 99 mg per decilitru. Pre-diabetic level Nivel prediabetic is when your fasting blood sugar levels ranges from 100 to 125 after an 8-hour fast. atunci când glicemia pe nemâncate variază între 100-125 mg per decilitru după un post de 8 ore. And the diabetic level Și nivelul diabetic is usually made when
the blood sugar test is consistently above 126 after an 8-hour fast. Acest diagnostic este pus după ce, în mod repetat, rezultatul sau nivelul glicemiei este peste 126 mg per decilitru după un post de 8 ore. Now, can you guys buy the little diabetes tests out here? Aici se pot cumpăra de la farmacie testele pentru diabet, Okay, so you know how you can test it. Now, deci știți cum se poate testa. the normal glucose metabolism. Metabolizarea normală a glucozei. We eat food, Consumăm mâncarea, food is digested, mâncarea este digerată and carbohydrate is broken down into simple sugars și carbohidratul este descompus în zaharuri simple, called glucose. numite glucoză. Glucose enters the blood. Glucoza intră în sânge, Insulin is produced now to transport sugar distribution about the body. apoi este folosită insulina pentru a transporta zahărul în întreg organismul. And it's produced by the pancreas. Insulina este produsă de pancreas. Now, insulin, this is what insulin does. Ce face insulina? It acts like an usher Insulina acționează ca un ușier. and opens the door of the cells Deschide ușa celulelor for glucose to enter. pentru ca glucoza să intre. Let me do a demonstration. I'm going to need some volunteers. Și aș vrea să fac o demonstrație pentru care am nevoie de niște voluntari. Okay, I need somebody to come up and they're going to be a pancreas. Vreau ca cineva să vină aici și să fie pancreas. Can we have somebody come up? Se oferă cineva? You come? I saw somebody. Nimeni? Okay, she's coming. Okay, I need somebody to come up. We're not going to do a play. We're not acting. Nu facem o piesă, nu vom juca, But I want to give you a visual understanding of this. ci vreau să înțelegeți la nivel vizual. Now I need somebody to be insulin. Acum am nevoie ca cineva să fie insulina. Insulin. Okay. Now I would like somebody to be a cell in the body. Acum aș vrea ca cineva să fie celulă în organism. Okay. And now I need somebody to be fat. Și acum am nevoie de cineva să fie grăsime. All right. He's okay. Come on. Come on. All right. That makes sense that you come in. Are logică. Okay. Are you the pancreas? Ești You the pancreasul, pancreas. nu? All right. I want you to come right here. You the pancreas. You're right there. Now, who's glucose? Cine e glucoza? You're insulin. Okay. We don't have glucose. Okay, we don't have glucose. I need a glucose. Avem nevoie de glucoză. Insulin, I need insulin. Insulin? Okay, insulin, I want you to stay right here. Okay, glucose, come here. Okay, she's the cell. Yeah. The cell. All right, just come to the side, right here, right here. Stați acolo. And you are glucose. Okay, now, glucose, what I want you to do is, I want you to just sit down for a moment. Glucoza să stea jos. Okay. All right. So this is the body, right? So we're eating food. She's eating the food, right? She's eating Organismul mănâncă mâncare, the food. Okay. And now the food is digested. mâncarea este digerată, It's broken down to a simple sugar. The carbohydrate is broken down to glucose. este descompusă în zaharuri simple, And în glucoză And glucose now shows up in the body. și acum glucoza apare în Here it is. organism. It's glucose, right? El e glucoza. Now sugar or glucose is a good thing. You know that, right? Zahărul sau glucoza este un lucru bun, știți, nu-i așa? It is glucose that gives energy Glucoza ne dă energie, to the whole body. dă energie întregului organism. It gives you everything that you need. Îți dă tot ceea ce ai nevoie. So glucose shows up. Apare glucoza, When glucose shows up, the pancreas says, okay, I need to do something so that glucose can get into the cells of the body. atunci când apare glucoza, pancreasul spune trebuie să fac ceva pentru ca glucoza să poată intra în celulă. So the pancreas produces insulin and the pancreas pushes the insulin out. Așa că There she goes, she comes out, right? pancreasul produce insulină și împinge insulina afară. Now see, the glucose cannot get into the cell Dar glucoza nu poate intra în celulă by itself. singură. Insulin is there to open up the cell door Insulina este aici pentru a deschide ușa celulei, so that glucose can get in. pentru ca glucoza să poată intra. But there's a problem. Dar e o problemă. She's been eating a lot of fat. Ea a mâncat prea multe grăsimi. And so here comes fat. Și vine grăsimea And fat comes over here. And fat
covers the cell, Grăsimea vine aici și ascunde celula. blocking the glucose from coming in. Și astfel blochează glucoza care nu mai poate intra. So now insulin takes glucose with her. Așa că insulina ia glucoza You cu take ea, ia glucoza cu ea. You take it with her. And then glucose stops right there. Glucoza se oprește aici And insulin tries to open the door to the cell. și insulina încearcă să deschidă ușa celulei, But it can't get in. dar nu poate intra. It can't get in. So glucose now, instead of going to the cell, Acum glucoza, în loc să intre în celulă, stays in the blood. stă în organism, rămâne în sânge. And as she continues to eat, Și dacă ea continuă să mănânce, more glucose builds up in the blood. se adună mai multă glucoză în sânge. And that's how you get high blood sugar. Și așa crește nivelul glicemiei. Thank you. Vă mulțumesc! All right. Okay. So let's come over here. Okay. So now this slide is this is Brother Wilson's slide. I love to use this slide. It kind of illustrates what we just did. Acest slide este din prezentarea We learned fratelui this- Wilson. Îmi place foarte mult să o folosesc. We learned this in school. Am învățat asta la școală. So that's the cell, Asta e celula and that's the fat or the toxins around the și cell. acestea sunt grăsimile sau toxinele din jurul celulei. So the insulin tries to open the door, but it can't. Insulina încearcă să deschidă ușa, dar nu poate. And so now the sugar stays in the blood. Și de aceea zahărul rămâne în sânge. All right. Now, I want to say something here. Sugar is not the real problem with Aș diabetes. vrea să spun că nu zahărul este problema reală în diabet, The real problem is fat. ci problema adevărată în diabet este grăsimea, It coats the cells. pentru că ea învelește celula, So the insulin can't open it up. astfel că insulina nu mai poate deschide, nu mai poate intra. You ever had a hard time opening up a jar of peanut butter or something? Vi s-a întâmplat vreodată să nu puteți deschide un borcan, să nu puteți deschide capacul? Because that seal was so tight, Pentru că era atât de sigilat, that seal will be the fat around the cells. am putea considera că acel sigiliu care este la capac e grăsimea din jurul celulei. So elevated levels of blood glucose, called hyperglycemia. That's when it's a lot of glucose in the blood. Un nivel crescut al glucozei în sânge, adică hiperglicemie, Lead to spillage of glucose into the urine. duce la vărsarea glucozei în urină. Hence the term sweet urine. Și de aici vine și termenul urină dulce. Normally, blood glucose levels are tightly controlled by insulin. În mod normal, nivelul glucozei din sânge este riguros controlat de insulină, Which is a hormone produced by the pancreas. hormonul produs de pancreas. Insulin lowers blood glucose level Insulina scade nivelul glicemiei din sânge, because it opens the door of the cells to allow the glucose to come out of the blood and go into the cells. pentru că deschide ușa celulei, permițându-i glucozei din sânge să intre în celulă. When blood glucose levels, when blood glucose elevates, for example, after eating food, insulin is released from the pancreas to normalize the blood glucose level. We've said this already, but go ahead. Când nivelul glicemiei în sânge crește, de exemplu, după ce am mâncat mâncare, insulina este secretată din pancreas pentru a normaliza nivelul glucozei. Now, in patients with diabetes, La pacienții cu diabet, the absence or insufficient production of insulin causes hyperglycemia. absența sau producția insuficientă de insulină produce hiperglicemie. Diabetes is a chronic medical condition, Diabetul este o boală cronică, meaning that although it can be controlled, it lasts a lifetime. Asta înseamnă că, deși poate fi controlată, aceasta va fi pe toată durata vieții. Now, of all the patients with diabetes, approximately 10% of the patients have type 1 diabetes and the remaining 90% have type 2. Dintre toți pacienții cu diabet, doar aproximativ 10% dintre pacienți au diabet de tip 1 și ceilalți 90% au diabet de tip 2. Type 2 diabetes was also referred to as non-insulin dependent diabetes. Diabetul de tip 2 a mai fost numit și diabet în care nu este dependent de insulină. And
in type 2 diabetes, patients can still produce insulin. În cazul diabeticilor de tip 2, pacienții pot produce insulină, but do so relatively inadequately for their body's needs, dar produc într-o cantitate insuficientă față de nevoile organismului, particularly in the face of insulin resistance, as discussed already. în special când este vorba de o rezistență la insulină, așa cum am discutat. In many cases, this actually means the pancreas produces larger than normal quantities of insulin. În multe cazuri, aceasta înseamnă de fapt că pancreasul produce o cantitate mai mare de insulină decât are nevoie în mod normal. Now, I want to make sure we understand this. Vreau să mă asigur că am înțeles. So she ate the food, Am mâncat mâncarea and glucose is in the blood. și în organism în sânge este glucoză. The pancreas produces insulin to open the doors of the cells and take the glucose in. Pancreasul produce insulină care să deschidă ușa celulei pentru ca glucoza să intre. But the insulin is not doing its job because the cells are coated by the fat. Dar insulina nu-și poate face treaba pentru că celula este învelită în grăsime. So the pancreas doesn't realize this. Pancreasul nu-și dă seama de acest lucru. All the pancreas knows is the insulin is not, all the pancreas knows is that there's still glucose in the blood. Tot ce depistează pancreasul este că încă există glucoză în sânge. So the pancreas produces more insulin Așa că pancreasul produce și mai multă insulină so that the glucose can get into the cells. pentru ca glucoza să poată intra în celule. But it can't do it. Dar nu poate intra. So now you have all this insulin Acum avem toată această insulină produced produced by the pancreas that's in the blood. produsă de pancreas și care este în sânge. All right. A major feature of type 2 diabetes is a lack. Now, when that happens, it can ultimately weaken the insulin. Dacă se întâmplă acest lucru, de asemenea, calitatea insulinei poate fi mai slabă. A major feature of type 2 diabetes is a lack of sensitivity to insulin by the cells of the body, particularly fat and muscle cells. O trăsătură majoră a diabetului de tip 2 este lipsa sensibilității față de insulină din partea celulelor organismului, în special celulele de grăsime și mușchi. In addition to the problems with an increase in insulin resistance, Pe lângă problema creșterii rezistenței la insulină, the release of insulin by the pancreas may also be defective and suboptimal. de asemenea, secreția de insulină a pancreasului poate fi deficientă sau suboptimă. In fact, there is a known steady decline in beta cell production of insulin in type 2 diabetes that contributes to worsening glucose control. De fapt, se observă un declin constant în producția de celule beta în insulină în diabetul de tip 2, care contribuie la înrăutățirea șansei de a ține sub control glucoza. All right. This is a major factor for many patients with type 2 diabetes who ultimately require insulin therapy. Acesta este un factor major pentru mulți pacienți cu diabet de tip 2 care în cele din urmă vor avea nevoie de terapie cu insulină. Now notice what happens next. Și să observăm ce se întâmplă după aceea. The liver Ficatul in these patients continues to produce glucose Ficatul la acești pacienți continuă să producă glucoză through a process called gluconeogenesis, printr-un proces numit gluconeogeneză, despite elevated glucose levels. în ciuda nivelului ridicat al glucozei. So now the liver realizes Acum, ficatul își dă seama that the cells are not getting the glucose. că celulele nu mai primesc glucoză. So now the liver starts producing glucose, Așa că acum ficatul începe să producă glucoză, thinking that it's helping. crezând că ajută. So now you have all this glucose now in the blood, Și acum avem tot acest exces de glucoză în sânge, and it's called gluconeogenesis. numit gluconeogeneză. Now, while it is said that type 2 diabetes occurs mostly in individuals over 30 years old, and the incidence increases with age, we are seeing an alarming number of patients with type 2 diabetes who are barely in their teen years.
Deși se spune că diabetul de tip 2 apare în special la persoanele trecute de 30 de ani și incidența crește odată cu vârsta, vedem tot mai mult un număr tot mai alarmant de pacienți cu diabet de tip 2 care de-abia sunt în perioada adolescenței. In fact, for the first time in history of humans, type 2 diabetes is now more common than type 1 diabetes in childhood. De fapt, pentru prima dată în istoria omenirii, diabetul de tip 2 este acum mai des întâlnit decât diabetul de tip 1 în copilărie. Most of these cases are a direct result of poor eating habits, higher body weight, and lack of exercise. Majoritatea dintre aceste cazuri sunt un rezultat direct al unor obiceiuri alimentare precare, a unei greutăți corporale crescute și lipsa exercițiului fizic. So that should tell you Asta ar trebui să ne spună what the natural remedy should be. care ar putea fi remediile naturale. If poor eating habits caused it, Dacă obiceiurile alimentare precare au cauzat această boală and a higher body weight, și o greutate corporală prea mare and lack of exercise, și lipsa exercițiului fizic, so if we reverse those things, dacă inversăm acești factori, we just found a cure for diabetes. am găsit deja leacul pentru diabet. But I'm going to show you some more. Dar să continuăm. While there is a strong genetic component to developing this form of diabetes, Deși există un component genetic puternic în formarea acestui tip de diabet, there are other risk factors, mai există și alți factori de risc, the most significant of which is obesity. dintre care cel mai important ar fi obezitatea. There is a direct relationship between the degree of obesity and the risk of developing type 2 diabetes, and this holds true in children as well as in adults. Există o legătură directă între gradul obezității și riscul de a suferi de diabet de tip 2 și acest lucru este adevărat atât la copii, dar și la adulți. It is estimated that the chance to develop diabetes doubles every 20% a 20% increase over desirable body weight. Se estimează că șansa de a suferi de diabet se dublează cu fiecare 20% de creștere în greutate peste masa corporală normală sau dorită. And I didn't even know that they made burgers that big. Nici nu știam că se fac burgeri atât de mari, It's too big. prea mari. Diabetes type 2 causes. Cauzele diabetului de tip 2. Here's the cause. Cauzele. Now, when you find the cause, Când găsim cauzele, you should be able to find the remedy. atunci ar trebui să putem găsi și remediile. Fat in the diet, Grăsime în alimentație, fat on the body grăsime în organism, causes diabetes. grăsimea aceasta produce diabet. So if you don't want diabetes, we have to stop doing what? Dacă nu vrem diabet, ce trebuie să nu facem? Eating things that are Să nu consumăm produse care au grăsime. okay. The disease is rare in areas of the world where fat intake is low and obesity uncommon. Această boală este rară în zonele din lume unde aportul sau consumul de grăsime este scăzut și obezitatea este mai puțin întâlnită. Diabetes type 2 is caused by a 65% high fat diet. Fat in the diet and fat on the body. Diabetul de tip 2 este produs de o alimentație compusă în 65% din grăsimi și grăsimi în alimentație și grăsimi în corp. All right. Now, what other condition can a person develop if they have diabetes type 2? Ce alte boli pot apărea dacă cineva suferă de diabet de tip 2? See, diabetes always causes something else. Diabetul întotdeauna provoacă și altceva. They can develop a condition called gout. Poate apărea o boală numită gută. Gout is an arthritic condition caused by having an excess buildup of uric acid in the body. Guta este o boală artritică produsă sau cauzată de acumularea în exces a acidului uric. It causes sudden extreme attacks of pain, swelling, and redness. Acesta produce atacuri extreme de durere, umflături și roșeață. It also can show up in the feet, De asemenea, poate apăra la picioare, the ankles, glezne, the knees,
genunchi, the hands, mâini and the wrists. și încheietura mâinii. All right. Now, if you have gout pain, Dacă aveți durere provocată de gută, this is what you can do. ce puteți să faceți? 4 ounces of DMSO, 120 de mililitri DMSO, 4 tablespoons of cayenne, 4 linguri cayenne, 1 tablespoon of peppermint oil, o lingură ulei de mentă, 3 ounces of valerian root or valerian, 90 de grame valeriană, 2 ounces of vitamin E oil, 60 de mililitri ulei de vitamina E. and then you mix it all, Se amestecă toate and then you apply it over the pain. și se aplică peste durere. And that should help you with the pain. Asta ar trebui să ajute în cazul durerii. Deci, 120 de mililitri DMSO, 4 linguri cayenne, o lingură ulei de mentă, 90 de grame valeriană, 60 de mililitri ulei de vitamina E. You ready? Ați notat? Gout and type 2 diabetes often coexist in people with common physical characteristics and conditions, and most prominent being obesity. Guta și diabetul de tip 2 adesea coexistă la persoanele cu caracteristici și stări sau condiții fizice comune, cea mai proeminentă fiind obezitatea. Regarding age, data shows that for each decade after 40 years of age, regardless of weight, there is an increase in incidence of diabetes. Referitor la vârstă, datele arată că pentru fiecare deceniu care trece după vârsta de 40 de ani, indiferent de greutatea corporală, se observă o creștere a incidenței diabetului. The prevalence of diabetes in persons 65 to 74 years of age is nearly 20%. Prevalența diabetului la persoanele cu vârste între 65 și 74 de ani este de aproape 20%. Type 2 diabetes is also more common in certain ethnic groups. De asemenea, diabetul de tip 2 este mai des întâlnit în anumite grupări etnice, And this is because how they eat. din cauza modului în care ei mănâncă. Okay. Compared with a 6% prevalence in Caucasians, În comparație cu o prevalență de 6% la caucazieni, the prevalence in African Americans and Asian Americans is estimated to be 10%. prevalența în cazul americanilor de origine africană și americanilor de origine asiatică este estimată la 10%. And Hispanics, 15%. La hispanici 15% And in certain Native American communities, 20 to 50%. și în anumite comunități de amerindieni până la 20-50%. Finally, diabetes occurs much more frequently in women with a prior history of diabetes that develops from pregnancy or gestational diabetes. Diabetul apare mult mai frecvent la femeile care au avut un istoric anterior de diabet care a apărut sau s-a dezvoltat în timpul sarcinii, numit diabet gestațional. So certain cultures eat a whole lot of things that will cause them to get this. În anumite culturi se consumă foarte mult din produsele care cauzează această problemă. We did a mission trip to the Philippines, Am făcut o călătorie misionară în Filipine and we went from town to town holding meetings outside. și am mers din oraș în oraș organizând întâlniri. And we put a table out there. Am pus o masă, We were taking people's blood sugar levels, măsuram glicemia oamenilor and we were doing a whole consultation with folks. și făceam și consultații. People just poured in from the community. Oamenii din acea zonă veneau foarte mulți. And what we discovered there Ce am descoperit was almost everybody had diabetes. a fost că aproape toți aveau diabet. I mean, blood sugar levels was at least 200 in most people. Glicemia era aproape 200 la majoritatea dintre ei. So I asked them, Și am întrebat, what are you eating? voi ce mâncați? And they told me. Și mi-au spus, I'm going to share that with you later. vă voi povesti puțin mai târziu. Now look. What can uncontrolled blood sugar levels do? Ce pot face sau ce poate produce un nivel
Look, that's somebody's leg. necontrolat al glicemiei în sânge. That's somebody's leg. Acesta este piciorul You see cuiva. that? It can produce poor circulation. Poate produce o circulație proastă. That's what happens. Asta se întâmplă. Why does that happen? De ce se întâmplă asta? It's because when so much glucose or sugar is in the blood, Pentru că dacă este atât de multă glucoză sau zahăr în sânge, the blood gets thick sângele se îngroașă and doesn't travel to the limbs as it should. și nu mai ajunge înspre extremități așa cum ar trebui. That's why more people with diabetes have problems in their limbs. Tocmai de aceea foarte multe persoane care au diabet au și probleme la extremități, la picioare. Because the blood is too thick to travel there. Pentru că sângele este prea gros pentru a ajunge în acele zone. And so the skin rots. Și pielea se strică. You notice most diabetics have problems with their legs. Ați observat că majoritatea diabeticilor au probleme și la picioare. This is the reason why. Acesta este motivul. Now, what can I do for these diabetic wounds? Ce pot face în cazul acestor răni diabetice? Okay, here's the diabetic wound treatment. Tratamentul pentru rănile diabetice. You take powdered golden seal. Golden Seal pudră. You do it. I'm sorry. How do you take it? Yeah, I'll tell you. I'll tell you again. Okay. Powdered golden seal, Pudră de Golden Seal, a sugar poultice over the wound, and put a little iodine on sugar. se pune o cataplasmă cu zahăr peste rană și peste acel zahăr se pune niște iod. You can also use honey De asemenea, mai puteți folosi și miere, because that's a sugar as well. pentru că este un zahar și aceasta. Then you take some vitamin E, Luați vitamina E, 1,000 IU's, 1000 de unități, twice daily, de 2 ori pe zi, and hot cold baths. băi rece cald. Okay, so from 1 to 3, you put this on the wound. Ingredientele de la 1 la 3 se pun pe rană. The golden seal is an antiseptic, is going to clean out the wound. Golden Seal-ul este antiseptic și va curăța rana. The sugar poultice is going to draw out dead bacteria. Cataplasma cu zahăr va trage toate bacteriile moarte. And the vitamin E is going to heal the skin. Și vitamina E va vindeca pielea. And then Apoi, you also do hot and cold baths. feed baths or baths? Yeah, I mean, if it's on the leg, they can do it. Se fac băi alternante, cald-rece. Dacă problema e la picioare, se fac băi de picioare. But it'd be good to do the whole body in the Dar bath. indicat ar fi să se facă o baie a întregului corp. And the reason why you do this Motivul is because you're stimulating the blood to travel and force its way through the limbs. este că astfel stimulezi sângele să meargă și îl împingi oarecum forțat înspre extremități You're increasing the circulation. și îmbunătățești circulația. And when you turn on the cold water, Când schimbi la apa rece, that stimulates your immune system to work. aceasta stimulează sistemul imunitar. Oh, I'm sorry, let me go back. I think some people, they can tell me when they're ready. Putem trece? Ați notat tot? Yeah, go on. Okay. Peste zahăr. The iodine, you put it over the sugar? Yes, Or do you mix all of them and put like a poultice? you put it like a poultice. You mix all the Yeah, ingredients? you can mix them. Yeah. Se pot Oh, you can do it separate too. se pot amesteca Golden Seal cu zahărul și I would, you could do it separate, but do it vitamina E. back to back. Sau, deci se pot amesteca sau se pot pune în straturi. Okay, the circulation of the blood. Circulația sângelui. Ministry of Healing, page 271. Divina Vindecare, pagina 271. In order to have good health, Pentru a avea o sănătate bună, we must have good blood. trebuie să avem un sânge bun. For the blood is the current of life. Căci sângele este curentul de viață. It repairs waste and nourishes the body. Prin acesta se elimine sau repară rezidurile și hrănește organismul. When supplied with proper food elements, and when cleansed and vitalized by contact with pure air, it carries life and vigor to every part of the system.
Atunci când îi se oferă elementele alimentare corecte și când este curățat și vitalizat de contactul cu aerul curat, acesta poartă în el viață și vigoare în fiecare parte a organismului. The more perfect the circulation, Cu cât este mai bună circulația, the better will this work be accomplished. cu atât mai bine se va face această lucrare. At every pulsation of the heart, Cu fiecare puls al inimii, the blood should make its way quickly and easily to all parts of the body. fiecare pulsație a inimii, sângele ar trebui să-și croiască drum cu ușurință și rapid înspre toate părțile organismului. Its circulation should not be hindered by tight clothing, Circulația sângelui nu ar trebui împiedicată prin purtarea de haine strâmte or bands, sau bandaje strâmte or by insufficient clothing of the extremities. sau prin acoperirea insuficientă a extremităților, îmbrăcăminte inadecvate la In extremități. other words, you want to be evenly clad. Cu alte cuvinte, trebuie să fim îmbrăcați uniform. Tot organismul să fie îmbrăcat uniform. Whatever hinders the circulation forces the blood back to the vital organs. Orice împiedică circulația forțează sângele să meargă înapoi spre organele vitale, Producing congestion, producându-se congestie, headache, dureri de cap, cough, tuse, palpitation of the heart, palpitații la inimă or indigestion is often the result. și indigestie. Adesea acestea sunt rezultatele. Since uncontrolled blood sugar levels produce poor circulation, then what else could poor circulation do to people with diabetes? Dacă un nivel necontrolat al glicemiei în sânge produce o circulație proastă, atunci ce altceva ar putea produce It can produce ce altceva ar putea face gangrene. această circulație proastă diabetului? Cangrenă. gangrene. Now, this is two different forms of gangrene. One is dry gangrene and one is wet gangrene. Există două tipuri de cangrene, una uscată și una umedă. And this is what it can look like. Cam așa arată. The left is the dry Cea and the din other one is the stânga wet. este uscată, iar cea din dreapta este umedă. It's horrible looking, is that right? Arată destul de rău, nu-i așa? Your limbs can fall off with that. Extremitățile chiar pot să cadă din cauza acestui lucru. What can I do for gangrene? Ce pot să fac pentru cangrenă? Now, this is for the afflicted area. Aceasta este pentru zona afectată. Marshmallow root tea packs. That means you're putting the tea packs on the afflicted area. Marshmallow. That sweet thing, marshmallow. Well, no, not the candy. În albă mare. Se pune un pachetel sau un pliculeț de ceai, deci se face ceaiul și pliculețul de ceai din albă mare se pune peste rană, peste cangrenă. Or Sau soaking in tea is faster. soak the leg. Yes, or wherever the area is, because sometimes it can be the hand. Sau înmuierea mâinii sau a piciorului sau unde este problema, dacă pui mâna sau piciorul în acest ceai este mult mai bine, mai rapid. So you get soaking in tea is faster, and add a small amount of lobelia for the pain. Lobelia is an herb. Și se adaugă în acest ceai lobelia, așa îi spune și în limba română, o plantă. Okay. Charcoal and garlic packed over the gangrene. Împachetare cu cărbune și usturoi peste cangrenă. Apply vitamin E, Se aplică vitamina E, 500 IUs, 500 de unități, 4 times daily. de 4 ori pe zi. Also, pour boiling water over a quarter of a pound of charcoal and 1 ounce of cayenne pepper or sweet weed. De asemenea, se pune how
How much is a pound? A pound? 450. So Se a pune, quarter of deci that. un pound este 450 de grame, un sfert ar fi cam 100 de grame de cărbune și 30 de grame de cayenne sau smart weed. Okay. You can use cayenne pepper if they're familiar with that. Just tell me use the cayenne pepper. Nu, îmi cer scuze. Se toarnă apă fierbinte peste 100 de grame de cărbune și 30 de grame de cayenne sau smart weed. Okay. Let it steep for 20 minutes. Se lasă așa cald, fierbinte, 20 de minute, Then mix 2 tablespoons după care se amestecă 2 linguri of whole wheat flour de făină integrală and enough dry charcoal to make a poultice. și suficient cărbune pentru a se face o cataplasmă. Spread on a piece of gauze a little larger than the afflicted part. Se întinde acest amestec peste un tifon de o mărime puțin mai mare decât cangrena, So it'll be well covered. pentru ca cangrena să fie acoperită în întregime. Apply it and lay another piece of gauze over it, then bandage it on. Se aplică această cataplasmă, după care se mai pune încă o pânză, un tifon, după care se bandajează. And you can leave it on for some hours and then replace it. Se lasă câteva ore, după care se înlocuiește. Now, 50%, should I turn back? Oh, she's good. Yeah, it's okay. Okay. 50% of all amputations occur because of diabetes. 50% din toate cazurile de amputație apar din cauza diabetului. Nearly 60,000 yearly. Aproape 60.000 de cazuri anual. Now, what could drinking alcohol do? Ce ar putea face consumul de alcool? Secondary diabetes or diabetes type 2 refers to elevated blood sugar levels from another medical condition. Diabetul secundar se referă la un nivel crescut al glicemiei cauzat de o altă boală. Secondary diabetes may develop when the pancreatic tissue responsible for the production of insulin is destroyed by disease. Diabetul secundar poate apărea atunci când țesutul pancreatic responsabil pentru producția de insulină este distrus din cauza altei boli. So, say if you don't have a problem with the glucose going into the cells, Să spunem că nu aveți o problemă cu glucoza care intră în sânge, but you drink în a lot, celule, but you drink a lot of alcohol. dar consumați foarte mult alcool. Well, this can damage the pancreas, Consumul acesta poate dăuna pancreasului, causing chronic pancreatitis. cauzând pancreatită cronică. And so the pancreas is going to have a hard time producing insulin. Așa că now. pancreasului va fi foarte greu să producă insulină. So now you got diabetes because you drink a lot of alcohol. Acum ai făcut diabet pentru că ai consumat mult alcool. Yeah. So what can a person do to correct their diabetes type 2? Ce poate face o persoană pentru a corecta sau a remedia diabetul de tip 2? All right, here's what you can do. Ce putem face? The general health must be improved if the person expects to recover. Trebuie îmbunătățită starea generală de sănătate dacă persoana dorește recuperarea. Now, here it is. Watch this now. Și fiți foarte atenți. Correct the diet, Trebuie corectată alimentația, which is the one cause of diabetes. care este cauza numărul 1 a diabetului. Correct the diet, and you just fix diabetes. Se corectează alimentația și se rezolvă mare parte a problemei diabetului. You just got rid of it. Scap de diabet. Look. Never eat between meals. Nu mânca nimic între mese. The stomach must have careful attention. Trebuie să îi acordăm o atenție, multă atenție stomacului. It must not be kept in continual operation. Acesta nu trebuie să funcționeze în mod continuu. Give this misused and much abused organ some peace and quiet and rest. Oferiți acestui organ folosit atât de greșit și atât de abuzat, dați-i pace și liniște. That's from Child Guidance, page 389. Îndrumarea copilului, pagina 389. Why should a person with diabetes listen to this? De ce ar trebui să asculte un diabetic acest sfat? Because every time you eat, you produce glucose. Pentru că de fiecare dată când mănânci, produci glucoză. So if you're constantly eating,
Dacă mănânci constant, you're not giving the insulin enough time to deal with the glucose from one meal. nu îi oferi insulinei suficient timp pentru a se ocupa de glucoza de la cealaltă masă. Now, after the regular meal is eaten, the stomach should be allowed to rest for 5 hours. După ce s-a servit masa obișnuită, o masă obișnuită din zi, stomacului trebuie să îi se permită să se odihnească timp de 5 ore. Not a particle of food should be introduced into the stomach until the next meal. Nici măcar o particulă de hrană nu trebuie introdusă în stomac până la masa următoare. In this interval, the stomach will perform its work and will then be in a condition to receive more food. În acest interval, stomacul va putea să-și facă treaba lui și după aceea va fi în stare să primească mai multă mâncare. Mothers make a great mistake in permitting their children to eat between meals. Mamele fac o mare greșeală permițându-le copiilor lor să mănânce între mese. The stomach becomes deranged by this practice, Stomacul este deranjat de această practică and the foundation is laid for future suffering. și este pusă astfel temelia pentru suferință. Their fretfulness may have been caused by unwholesome food still undigested. Neliniștea copilului poate fi cauzată de alimentele nesănătoase și care încă sunt nedigerate. But the mother feels that she cannot spend time to reason upon the matter and correct her injurious management. Dar mama simte că nu poate acorda suficient timp acestui lucru și să se gândească să gândească și să-și corecteze acest comportament dăunător. Neither can she stop to soothe their impatient worrying. Oh, I'm sorry. Nici nu poate să oprească sau să să-și liniștească grija. She gives the little sufferers a piece of cake of some other dainty to quiet them, but this only increases the evil. Mama îi dă micului suferind o bucată de prăjitură sau ceva dulce pentru a-l liniști, dar acesta crește și mai mult răul. Mothers often complain of the delicate health of their children and consult the physician. Adesea mamele se plâng de sănătatea precară a copiilor lor și consultă medicul. When, if they would but exercise a little common sense, they would see that the trouble is caused by errors in diet. Când, dacă și-ar folosi puțin bunul simț, ar putea vedea că problema este cauzată de greșelile făcute în alimentație. Councils of Diets and Foods, page 389. Council? Sorry. Dietă și hrană, pagina 389. I'm sorry, this is child guidance. Îndrumarea copilului, pagina 389. Now, ascertain the cause. Analizați cauza. In diabetes, În cazul diabetului, starchy foods turn into sugar in the body. alimentele care conțin mult amidon se transformă în zahăr în organism. And nature will try to get the excess sugar out of the body. Și natura sau organismul va încerca să scape de zahărul în exces. So if you have diabetes, which means that you have a lot of sugar in the blood, Dacă aveți diabet, asta înseamnă că aveți mult zahăr în sânge. you cannot eat foods that's going to put more of that. Nu puteți consuma alimente care să aducă și mai mult zahăr în sânge. So you have to avoid high glycemic sugar foods. De aceea trebuie să evitați alimentele cu un index glicemic ridicat. High glycemic foods release their glucose too quickly and consequently produce rapid changes in blood sugar instead of a more stable blood sugar values like low GI foods. Alimentele cu un index glicemic ridicat secretă sau eliberează glucoza mult prea repede și în consecință produc schimbări rapide în nivelul glicemiei din sânge în comparație cu un nivel mai stabil al glicemiei în sânge atunci când consumăm alimente cu un index glicemic scăzut. See, with diabetes, you most likely ate your way to that disease. Dacă ai diabet, cel mai probabil prin felul în care te-ai alimentat, ai ajuns să faci această boală. So now you have to eat your way out. Așa că acum, prin felul în care te alimentezi, trebuie să scapi de boală. So starchy foods, Alimentele cu amidon,
You can't eat. Nu le poți consuma. Cassava Casava is a starchy food. este un aliment cu mult amidon. You can't eat this now. Nu puteți să-l mâncați. It's nothing wrong with the cassava, Nu este nimic în neregulă cu casava, but if you have diabetes, dar dacă aveți diabet can you do this? sau manioc, tapioca, sunt și perlele de tapioca. Right. At least while you're trying to get rid of it. You can't eat it at least for the time that you're trying to get rid of it. Go ahead. Încercați să nu consumați acest aliment, cel puțin în perioada în care faceți tratament, încercați să scăpați de diabet. The taro. Taro. You know that? Okay. Like potatoes, they are rich in starch. Ca și cartofii, aceștia sunt bogați în amidon. If you have diabetes, Dacă aveți diabet, you can't eat that now. nu puteți consuma acest aliment. Yams. Yam, If you have diabetes, you can't eat that now. dacă aveți diabet, nu îl puteți consuma. Sweet potatoes. Cartofi dulci, If you have diabetes, dacă aveți diabet, you have to say no. trebuie să spuneți nu. So, all of your nightshade families, which is the potato family, all potatoes, you have to stop. Trebuie să nu consumați toate care fac parte din familia Solanaceae, tot cartofii și altele, When you have high glucose in the blood. atunci când avem glicemia ridicată în sân, nivelul este ridicat. Even carrots you can't do. Chiar și morcovi You have to say nu no. pot fi consumați. Trebuie să spui nu. You have to say no. Trebuie să spui nu. Now, rice equals sugar. Orez înseamnă zahăr. Sau Because- orez egal zahăr. It's a starch. Pentru că este un amidon. There's nothing wrong with rice. Nu e nimic în neregulă cu orezul, But if you have diabetes, dar dacă ai diabet, you can't do rice. nu poți mânca orez. So when we was in the Philippines, Când am fost în Filipine and I asked them, what are you guys eating? și am întrebat, dar voi ce mâncați aici? They said, white rice. Și mi-au spus orez alb. How often do you eat it? Cât de des mâncați orez alb? At every meal. La fiecare masă, 3 times a day. de 3 ori pe zi. And we eat between meals. Și mâncăm și între mese. This is why they had high glucose levels. De aceea avea un nivel crescut al glicemiei. So look. One of the causes of diabetes is an unbalanced diet, largely consisting of sugars, fats, starches, prepared so as to delight the eye and palate, and which are to a great extent denatured. Una din cauzele diabetului este o alimentație neechilibrată, alcătuită în mare parte din zaharuri, grăsimi amidonoase, preparate, astfel încât să încânte ochiul și gura, dar care în mare măsură sunt nu procesate, dar sunt denaturate. Does the Bible actually warn us not to eat too much sweet foods? Ne avertizează Biblia să nu consumăm prea multe alimente dulci? Proverbs 25:16. Proverbe 25:16. Hast thou found honey? Oh, I'm Go sorry. on, go on. Eat so much as is sufficient for thee, lest thou be filled therewith and vomited. Dacă dai peste miere, nu mânca decât atât cât îți ajunge, ca să nu ți se scârbească și să o vergi din gură. Okay. Now, here we go. Fat and protein foods. 3 minutes. 3 minutes? I'm sorry? And after that, you should take questions. Well, let me just finish. I'm almost done. I'm almost done. Because I got to give them Yeah, some more just remedies. go on. Is that all right? Okay. Fat and protein foods. Alimente bogate în grăsime și proteină. Okay. These foods are going to raise your blood sugar levels. Alimentele din această listă vor cauza creșterea glicemiei, So you cannot eat these. așa că nu puteți să le consumați. Flesh meat, Carne, dry beans, fasole, nuts and seeds, nuci și semințe, cow and soy milk. we should slow down. I'm sorry. Lapte de vacă și lapte de soia, Dairy and soy cheese, produse lactate și brânză de soia, soy foods, alimentele din soia, fats and oils, grăsimi și uleiuri, fried potato, cartofi prăjiți, butter, unt, veggie butter, unt vegetal, margarine,
margarină, mayonnaise, maioneză, fried soy meat, carne sau soia prăjită, oil in vegetables. uleiul oil in vegetables, Yeah, like when you add the oil. uleiul adăugat peste legume. Just leave it for me. Leave it. Okay. All these things, if you're diabetic, you cannot do. Dacă sunteți diabetici, nu este recomandat să consumați aceste produse. Yeah, go on. All right. Now, some more foods that you can't eat. Alte alimente pe care nu le puteți consuma. These are starchy foods and sweet foods. Sunt alimente bogate în amidon și alimente dulci. Green bananas, Banane verzi, plantains, plantain, tot un fel de banane, potato, cartofi, rice, orez, bread, pâine, yams, iam, cornmeal, făină de porumb, carrots, morcovi, oatmeal, ovăz, grains. grâu sau cereale, We covered those already. Dry fruits, fructe uscate, fruit juices, suc de fructe, sugar foods, alimente cu zahăr, honey, miere, grapes, struguri, raisins, stafide, jelly and desserts, jeleuri și deserturi, pasta, paste făinoase, bananas, banane and sweet fruit. și fructe dulci. So you're probably saying, what in the world can I eat? Probabil acum vă întrebați și eu ce mai mănânc. What can I do? You can't do coffee. Nu puteți consuma cafea, You can't do black and green tea. nici ceai verde sau ceai negru, You can't do white flour products. nici produse cu făină albă, You can't do soda. nici băuturi carbogazoase, None of these things. nici una din aceste produse. Now we're going to find out what you can eat. Și acum să aflăm ce puteți mânca. Ready for this? Sunteți pregătiți? Nothing. Nimic. No, you can eat something. Glumeam, să puteți mânca. Okay. These are foods that lower the blood sugar. This is going to help cure you of diabetes. You ready? Alimente care ajută la scăderea glicemiei în organism și care ajută la vindecarea diabetului. All right. Pregătiți? Cabbages. Varza. You like cabbage? Vă place varza? All right. One person like cabbage. Oh, two. Okay. Yeah, but it's not good for thyroid. Just It's not what? good for thyroid. Taro, no. Yeah. Can't do taro. No. Thyroid is not good. It's not Cabbage. good. Oh, yeah, for thyroid. Yeah, if you have that condition. Yeah. Very good. Greens. Verdețuri, All your greens. deci orice tip de verdeață, Broccoli. brocoli, Vegetable salad. salată de legume, Vegetable juice. suc de legume, Green beans. fasole verde, Oh, I said vegetable soup. Okay, Jerusalem artichokes. anghinare. It's a vegetable. Yeah. Anghinare e un tip de anghinare. Millet. Mei, Buckwheat. hrișcă, Garlic. usturoi, String bean juice. suc de fasole verde, Cucumbers. castraveți. All right. So, in other words, you have to eat vegetables. Cu alte cuvinte, trebuie să consumați multe legume. You can eat some grains, but these specific grains. Puteți consuma și anumite Millet and cereale, dar doar acestea, mei și hrișcă. All right. Now, these are things that, well, let me see here. These are some of the teas that you can, let me just go through some of this. The golden seal tea. Ce mai puteți face? Ceai din Golden Seal. You'll be able to drink golden seal tea. Puteți bea ceai din Golden Seal. Fenugreek tea is going to help lower the blood sugar. Ceaiul de schinduf va ajuta la scăderea glicemiei. Vanadol sulfate. Sulfat de vanadil We said sau garlic. vanadil sulfat. Yeah. Walking in the sun. This is a substance, or how do you take it? It's a, In pills? Or Yes, you could take it. It's like you could take it in capsules. se ia în capsule. Walking in the sun for 1 hour. Plimbare la lumina soarelui timp de o oră. Drink 8 to 10 glasses of water. Consumați 8-10 pahare de apă. Water is very important for diabetic Apa este foarte importantă pentru diabetici because it helps the blood to not be so thick. pentru că face ca sângele să nu fie atât de gros. Now,
So we said exercising, we talked about that. Am All right, so spus let's move on. exercițiu fizic, am vorbit despre asta Now I want to show you something powerful. și aș vrea să vă arăt ceva foarte puternic. It is said that this can cure diabetes type 2. Se spune că aceasta poate vindeca diabetul de tip 2. The hibiscus plant. În română îi spune zămoșiță. The hibiscus plant. Now, hibiscus is a flowering plant found across India. Zămoșița este o plantă care se găsește în India And it's been used to treat swellings, skin infections, hair loss, and hair growing gray. și este folosită pentru a trata umflăturile, infecțiile la nivelul pielii, pierderea părului și albirea părului Now look. sau hibiscus. Se găsește și la noi. Researchers found that a phytochemical from the leaves of the hibiscus plant restored insulin sensitivity of cells and thereby helped in lowering blood sugar levels in diabetic rats. Cercetătorii au descoperit că o substanță fitochimică derivată din frunzele de hibiscus au redat sensibilitatea la insulină a celulelor și astfel au ajutat la scăderea nivelului glicemiei în sânge în studiile făcute pe șoareci care aveau diabet. We found that the ferulic acid belonging to the polyphenols extracted from the leaves of the plant has the potential to be a better therapeutic agent for diabetes. S-a descoperit că acidul ferulic care aparține acestui polifenol extras din frunzele acestei plante are puterea de a fi un agent terapeutic mai bun pentru diabet. The ferulic acid is actually an antioxidant. Acidul ferulic este un antioxidant. Okay, let me move on. I want to get this. Okay, listen to this. This type of polyphenol found in the plant removes blockages and enables insulin to go into the cells. Acest tip de polifenol care se găsește în această plantă îndepărtează blocajele și astfel îi permite insulinei să își îndeplinească funcția sa normală de a curăța glucoza din fluxul sanguin. Therefore, allowing the glucose to come out of the blood. Permițându-i glucozei să iasă din sânge. So now we found something that can move that fat out of the way so that the glucose can go in. Acum am găsit ceva care poate da la o parte grăsimea pentru ca glucoza să poată intra în celulă. Okay, I'm just going to move on. So now we know what this does. Let me go. Oh, let me read this. Let me read this to you. Both animal and human studies show that the hibiscus plays a part in lowering high blood cholesterol levels. Studiile făcute atât pe animale cât și pe oameni au demonstrat că planta de hibiscus joacă un rol important în scăderea nivelului colesterolului din sânge. It would appear that almost daily consumption of the plant can contribute to lower LDL, which is bad cholesterol. Se pare că consumul aproape zilnic al acestei plante poate contribui la scăderea colesterolului LDL, al colesterolului rău, without any negative effect on the good cholesterol, HDL. fără a avea vreun efect negativ asupra colesterolului bun, HDL. So this is what you do. Ce facem? Take 1 cup of hibiscus tea Se bea o cană de ceai de hibiscus in the morning dimineața and 1 cup in the evening for 10 days. și o cană seara timp de 10 zile. Then stop. Apoi vă opriți. You may proceed 2 weeks after if needed. La nevoie puteți relua tratamentul la 2 săptămâni după aceea. Continue to check your blood sugar levels. Continuați să verificați nivelul glicemiei. If it normalizes, Dacă se stabilizează, do not continue to take hibiscus tea as often as previously stated. nu trebuie să continuați să folosiți ceai de hibiscus la fel de des ca înainte. So this is going to be a good thing. I got one more thing to show you. Mai am un lucru pe care să vi-l arăt. Bitter melon. Castravetele You want me to go amar. back? Vreți să mă întorc? Okay. Bitter melon. Castravetele amar. Now, this is also another incredible item
for diabetes. Și aceasta este o plantă foarte bună pentru diabet. Notice what it does. Să vedem ce face. Kills bacteria, Ucide bacteriile, kills viruses, virusii, kills cancer cells, ucide celulele canceroase, kills leukemia cells, ucide celulele cu leucemie, prevents tumors, împiedică sau previne tumorile, treats diabetes, tratează diabetul, reduces blood sugar, reduce glicemia, reduces blood pressure, reduce tensiunea arterială, lowers body temperature, reduce temperatura organismului, lowers cholesterol. reduce Am I colesterolul. going too fast? Let me stop. Okay. Do we need to go? You want to repeat it? For them? Ia. Voi repeta din nou. Ucide bacteriile, ucide virusii, ucide celulele canceroase, ucide celulele cu leucemie, previne tumorile, tratează diabetul, reduce glicemia, reduce tensiunea arterială, reduce temperatura corpului și reduce colesterolul. Just wait a little bit. I just got one more thing to say. How do you use it, bitter melon? You eat it. Se mănâncă. You make a salad up. You can do this too. You can also take, if you got the tincture, you can take 1 to 3 milliliters twice daily, or the capsules. You În can take partea 1 gram dreaptă a twice daily. imaginii puteți vedea cum se poate folosi. Fie se consumă frunzele sau castravetele în sine, dacă se face decoct o cană o dată de 2 ori pe zi, And if you got the decoction, you could take 1 cup 1 to 2 times daily. dacă este tinctură, 1-3 ml de 2 ori pe zi. In capsules 1 gram, 1 Yes. Și capsule, 1 gram de 2 ori pe zi. Se pot consuma sau sub formă de frunze sau castravetele sau decoct o cană o dată de 2 ori pe zi, tinctură 1-3 ml de 2 ori pe zi și capsule 1 gram de 2 ori pe zi. Okay, you can go on. You can go on. Okay, this is what you do. Ce faceți? Cum se procedează? So you're going to start a 10-day program with diabetes. Începem un program de 10 zile pentru diabet. You check your blood sugar level Se verifică nivelul glicemiei in the morning before you eat. dimineața pe stomacul gol. That will be your fasting blood sugar level. Asta este nivelul glicemiei a jeun pe stomacul gol. You write that down. Scrieți valoarea obținută. Then you eat those vegetables that we talked about for breakfast. Apoi la micul dejun consumați din legumele pe care le-am enumerat Maybe a half an hour after breakfast, și cam la jumătate de oră după micul dejun you check your blood sugar level then, verificați din nou glicemia and you write that down. și scrieți din nou valoarea obținută. Now on day 1, Ziua 1, if your blood sugar level was 200, dacă nivelul glicemiei a fost 200 then after you've eaten, și după ce ați mâncat, it may be, say it goes to 220. să spunem că crește până la 220, Then you wait maybe about 3 hours later, atunci poate e nevoie să așteptați alte 3 ore and you check it again. și verificați din nou nivelul glicemiei. And it should have gone down. În mod normal ar trebui să scadă. When you do this and you eat like this for about 10 days, Dacă faceți acest program timp de 10 zile, mâncați așa, you will begin to see that your blood sugar level will continue to go down till it gets to the normal level. veți observa că treptat nivelul glicemiei va scădea până ajunge la nivel normal. Especially by God's grace if you're doing the bitter melon and the hibiscus tea.
în special prin harul lui Dumnezeu dacă folosiți și castravetele amar și ceaiul de hibiscus. So when you get to the point where the blood sugar level is pretty normal, Când ajungeți în punctul în care nivelul glicemiei este unul normal, then you try to eat a little bit of potato or rice or something sweet. atunci încercați să introduceți puțin cartof, orez sau ceva dulce. And then you check your blood sugar level after you've done that. Și apoi vă verificați nivelul glicemiei după ce ați mâncat. If it's going to rise, Va crește, but if it remains in the normal range, dar dacă rămâne în limite normale, you beat diabetes. ați învins diabetul. So it can be done Se poate, by God's grace. prin harul lui Dumnezeu. Any questions? Dacă sunt întrebări. Sunt întrebări, condiția că nu depășește 3 minute pe întrebare. Avem 6 întrebări. Yeah, there are some questions, but not more than 3 minutes per question. So Okay. this is your... What can you take internally for gout aside the external application, because there can be bumps and humps in places where it is difficult to apply a poultice. For gout, remember, Ce se poate lua intern pentru gută, afară de aplicația externă? Pentru că pot apărea umflături în mai multe locuri și e dificil să stai cu mai multe cataplasme. remember, gout is caused by a buildup of uric acid, Guta este provocată de acumularea de acid uric, which is a waste. care este un rezid. And uric acid most likely build up in your body because you were not drinking enough water. Cel mai probabil acidul uric s-a acumulat în organism pentru că nu ai consumat suficientă apă. And so what you want to do for that internally is drink a lot more water, Ce poți face pentru în acest caz intern este să consumi mai multă apă. and you want to take the no enema intestinal cleanser. Și de asemenea să luați și acel amestec pe care l-a demonstrat, amestecul de curățare a intestinului fără clismă. You also want to do enemas. De asemenea, sunt recomandate clismele. You can probably do them for maybe 3 times a week. Cam de 3 ori pe săptămână clismă. Because remember, the problem with gout is waste. Pentru că problema în gută sunt rezidurile. So you're trying to flush the waste out of the body. Așa că trebuie să încercăm să scoatem rezidurile din organism. For diabetic sores, you recommended contrast baths, cold hot baths. Isn't this dangerous because the sensitivity of the skin for a diabetic is reduced? Isn't there the danger to produce a burn? Pentru răni diabetice s-au recomandat băile de contrast. Nu este periculos odată ce sensibilitatea pielii la diabetici este redusă? Nu există pericolul să fie produsă o arsură? Well, you want to heal the skin În primul rând vrem să vindecăm pielea. by doing those things that we talked about, Făcând aceste tratamente despre care am vorbit, and then you can go for that, for the hot baths. și apoi se pot aplica și băile de contrast. But the hot and cold baths are necessary to improve circulation to the area. Dar băile de contrast sunt necesare pentru a îmbunătăți circulația în zona respectivă. Because those applications won't do that part. Pentru că cataplasmele sau aplicațiile nu vor face nimic în acele părți. Brown rice, can it be consumed or eaten by a diabetic? Can a diabetic eat brown rice? Orezul brun poate fi consumat de un diabetic? Now you can always, as a diabetic, if you're diabetic, if your blood sugar level is already too high, I would not do anything that would cause it to go higher. Dacă ești diabetic și nivelul glicemiei este crescut, eu nu aș face nimic ce ar crește și mai mult glicemia.
senile diabetes is treated in the same way. Senile diabetes? Yeah. Diabetul senil se tratează la fel. I have to confess, I've never heard of senile diabetes. Trebuie să vă mărturisesc, nu am Maybe that auzit could be a niciodată question we de can- diabet senil. Maybe we can talk, you can talk to Insipid diabetes? insipid diabetes Yeah. in the brain. Maybe that could be a question we can ask Brother Wilson about. Poate putem să-l întrebăm pe fratele Wilson să-i punem lui această întrebare. Vă rog când puneți întrebări să nu le mai faceți atât de lungi, că mi-au o veșnicie și să le traduc și să le citesc. Da, îmi cer scuze, asta nu e prea lungă. Calluses. Do they appear because of the uric acid? Calluses? Monturi. Calluses on the fingers? Yeah. Yeah. Calluses- Calcium buildups or yeah, calluses. Calluses usually, Monturile apar datorită acidului uric. develop because the body, wherever they develop, you've been doing rough work usually causes calluses. De obicei, aceste monturi apar din cauza unei bătături sau pentru că Yeah. da, And- s-a jenat pielea acolo. And actually, the body, forms that to protect you. Și protect the de skin. fapt pielea formează aceste monturi pentru a proteja organismul formează aceste monturi pentru a proteja pielea. But there's things that you can apply, some natural things you can apply in the skin Dar to soften it up. se pot aplica câteva lucruri naturale pentru a înmuia pielea. I think vitamin E would help. Vitamina E poate ajuta. But one thing that's going to help is like if you get them on your hands, Dacă faceți monturi la mână, when you're doing hard work like that, you want to use gloves. bătături la mână, dacă faceți bătături la mână din cauza muncii foarte grele, atunci ar trebui să purtați mănuși. What kind of iodine? Undiluted solution because as betadine because undiluted iodine burns. You said about Yeah, the iodine or Let me see. iodine. Yeah. Iodine. Let me see here. Let me find that particular slide here. Ce fel de iod? Soluție diluată, cum ar fi betadina, iodul nediluat arde. I'm looking for the slide here that they're referring to here. Iodine. Is that what that was for the healing? Yeah, with, Was it here? it's here. Okay. It doesn't say. No. As far as I know, let me refer that question. What kind of iodine? I mean, Yeah. I only know just one kind of iodine. Let me refer that question to my wife. Do you know? They're asking. Can you ask the question again? What kind of iodine do you put on On the the pul- on the skin. poultice, sugar poultice? Yeah, that's what I thought. Iod. Ei au doar un fel de iod, deci iod care îl iau de la farmacie, de aia nu știe să răspundă pentru că nu sunt mai multe tipuri de iod la ei și nu. Yeah. Scopul cataplasmei cu zahăr este să tragă bacteria din rană. Pentru că bacteria este atrasă de zahăr. Una singură. Diabetics with insulin during those 10 days, can they give up insulin, not take insulin? Well, Diabeticii cu insulină pe timpul celor 10 zile se poate să scoată insulina? while you're on the 10-day program, În cele 10 zile de program, you are monitoring your blood, your insulin level trebuie monitorizat nivelul insulinei by seeing how the blood sugar reacts. pentru a vedea cum reacționează glicemia. So you will know if you need
to stop taking the medication Așa at a că- certain point, Așa că îți vei da seama dacă trebuie să oprești medicația la un moment to dat try and see, if the whole program is working, if you're maintaining well, or if you need to continue to take some as you're healing. So you will figure that out. pentru a vedea dacă programul funcționează sau să continuați cu o anume doză de insulină pe durata programului pentru a continua. Dar vă veți da seama în funcție de nivelul glicemiei. But initially, you don't just stop it. Dar la început nu trebuie oprită insulina.